Sunt Zero G și hai să vedem dacă Charlie există. Hai să vedem. Trebuie să știți că asta e un joc, e Charlie Challenge 3D. Charlie, ești aici? Să vedem. Ok, nu e aici, dar totuși a mișcat creioanele. Reset. Ok. Am o întrebare foarte specială pentru Charlie. O să o pun acum. Charlie, ești prost? Ok. Bă, Charlie. What the fuck? What? Ce-a fost asta? Bă, eu iau în considerare prima variantă, a zis că e prost. Charlie, ești repetent la matematică? Eu zic că da. Hai să vedem ce zice el. Auzi, da? Îi. Sau nu îi? What the fuck? Ok, îi repetem la matematică. Știm sigur. Vedem cât am filmat. 1 minut. De fapt 2. Ok, repetem la matematică. Cred că învățătoarea îi zicea, băi, ia pune mâna și învață. Ok, deci Charlie e prost, repetem la matematică, dar nu e aici și totuși a mișcat creioanele. Bine, ăsta a fost episodul meu, cam atât cu acest episod. Nu uitați să dați like, pa, pa!